Salutare, eu sunt Alex. Astăzi facem parte încă un joculeț. Din jocul nou. Partea a doua, nu partea a doua. Voi... Ce Dumnezeu mi s-a întâmplat aici? Ce Dumnezeu mi s-a întâmplat aici? Deci nici bine n-am ajuns în joc. Și deja... Ce? Nu cred. Așa, ceva. E ceva făcut pe calculator. Nici nu pot să mai urc în interior. Stați puțin. Ce? Dumnezeu, am pățit. Am pățit ceva. Asta e clar. Ia. Nu putem să plecăm. Păi ce ne facem noi atunci? Nu, haideți, n-avem să facem. Of, nu-mi plac reclame. Cui plac reclame? Dăm să ne transporte cineva. Yes, hai. Cancel. Nu așa, așa. Așa. Dăm farurile. Deci, da, noi trebuie să mergem tot în față. Asta e clar. Tare. Trebuie să-i dăm puțin mai tare. Trebuie să dăm niște faruri, așa. Mă, nu vrem mai mari. Asta îmi place la jocul ăsta, chestii de adevărate la joc. Uite, poți să dai mai mare, poți să dai mai mic, poți să dai cum îți dorești tu, doar să pui frână când trebuie. Asta e singura chestie. Că pătești ca mine și, Doamne ferește, intră în autobuz în tine, ești ripă din start. Trebuie să ai grijă. Uite așa, hop și așa, tra-la-la, pa, ca, ha, ia să mă frână. Am vrut eu să mă fac șmecher, că dau o frână aici, n-am făcut nimic bun. Hai să dăm tare. Cât? 56? 60 de km pe oră cu autocar. Așa, mergem ușorel și frumușel. Ia să dăm puțin aici la setting. Very lovely. Pune, pe aici. Hai să dăm blăniță de urs, ia-se. Cât se duce autocarul. Să dăm cu pedala la jumătate, că nu putem la maxim. Acum apăsăm pedala la jumătate, că nu putem la maxim. Putem, dar nu prea vreau la maxim. Dăm așa pe jumătate. Vă spun eu când dăm la maxim. Acum când dăm la maxim, acum iar o las la jumătate. Acum puțin o calc, puțin, acum la maxim. Acum iar o las la jumătate. Din cam tare, cam mănâncă.
Că de obicei pe aici, nu-i de mers. Așa de tare. Cu 90 de km pe oră cu autobuz pe aici. Nici dacă ești Superman nu poți. Poți, în fine, da, clar că poți, dar este riscant. Ori să te rostogolești, ori să te bușești. Ceea ce multă lume nu-și dorește. Și noi trebuie să ne oprim aici, frumos și ușurel. Do you want to skip number? Yes. 3, 2, 1. Și... ok. Dăm pe aici, tam, stăm la roșu, nu prea da. Ca să ne bușească Mitsubishi-ne aia. 11 ore, hai las. Acum, haideți mă, acum dau pedala la maxim. Avem și frână de motor. Acum e pedala la maxim. La jumătate. Acum la jumătate. Nu putem. Riscăm. Hai că era să mă paftești. Mă fac salamior. Și am un salam așa de bun. Un salam foarte bun. Cam de tare autobuz. Autocar ăsta. Poftim. Urăsc dubil. Și după trage mai tare decât un autobuz. N-am văzut asta și nici nu o să văd. Nu cred că în viața reală, cred că după trage mai tare decât autobuzul. Chiar că autobuzul într-adevăr are mai mult cai, dar e și mai grea, conduce mai greu. Uite, când bagă frână și noi dăm accelerația la maxim, e altă treabă. Foarte frumos. I-a plăcut ce am făcut. Dacă nu merge civilizat, na. Trebuie să ocolim frumos. Haideți mai să dăm la maxim. Hai că dăm la maxim, haideți să facem. Trece și noi Mitsubishi-le ăla. N-are nicio șansă. Depinde ce chestia asta. Nu vreau. Dar merge puțin prin oraș, nu glumă, dăm puțin, da? 120 la oră. Cât avem acum? Am 120, da. 122, 124, 125. Dar e foarte ușor să cotești la viteza asta. Asta îmi place la autocar. Foarte, foarte ușor. Ce-am făcut? Ne-am cam părlit. Părlit bine. Ne-am cam julit cu autocarul. Îs grele juliturile și abia ce-am mai căzut și cu trotineta. N-am mai căzut cu trotineta de când Ce ziceți? E bine să ne lovim de 100 de ori? Eu nu cred. Eu cred că niște strică. E ora 2. Hai să facem pauze de dormit, ce să facem?
De acum eu dau pe direcție 5. Și acum autocarul meu verde cu fix 61 de km pe oră. Frână! E... Frână? Nu, vreau să trec și un drift. Mă dau mare. Trebuie să fac drift. Nu putem cu troaca asta de autobuz. E troacă mare. Vălcaș. Păi, fai n-am să spun. Deci, autobuzul merge singur. Dacă este mașalier, cum e și în viața reală, la mașină merge singură, dacă dai în a întâia. Sau în a doua. Tot înainte, dacă ne mai plimbă ăștia. Da, merge, n-ai probleme. Te-am și să tunăm puțin. Da, cred că scoteam ceva frumos din autocarul ăsta dacă o făceam de 800 de cai. Era mai puternică. Hey, sister. Facem un challenge. Star Challenge. Oh, Dumnezeule! Ah, mai simplu. Și challenge. Dacă ieșim, mă întreb. Oare ce se întâmplă? Nu cred că se întâmplă nimica bun. Nu. Din partea mai târziu, nu știu exact. Căpșun. Să mănânci căpșun, ce ziceți? Căpșun. Înainte mi-era poftă de căpșun, acum nu mai mi-e. Cât merge asta la oră? 400 la oră, cât? Am prins la 150, e și un episod. Of! Ăla are Sport 3, Audi SEM 3. Mașină rapidă. Poftim? Păi hai că vin și eu pe banda de rapide. Dacă vin pe banda de rapide, ce înseamnă? Eu eram pe banda de încete. Acum eu stau pe banda rapide, că merg și eu mai tare. Că ăștia știu să țină trase, nu prea știu. Pedala la maxim! Uitați cum s-a spawnat ăla. Mai pățit să spawnezi un autocar în fața mea. Mergeam pe contrasens, s-a spawnat un autocar fix în fața mea. La milimetru, la 1 milimetru. Și a venit în el cu 140 la oră. Asta cât era? 148, da. M-am speriat de nu am mai știut ce mai e cu mine. Am spus gata, e sfârșitul meu. Și ăsta este un challenge cam dificil. Sincer. Nu cred că poți să faci asta în viața reală. Poți să faci. Dar nu să dai jos de pe scaun. Ba, poți să faci asta. Dacă ar fi în autocar, da, ai putea să faci asta. Că nu prea este regulamentar. Cine ar face așa ceva? Cel puțin eu n-aș face nici pentru un $1 trillion. Blăniță de urs! Opriți blăniță de urs, așa se cheamă. Iar noi cam aici ar trebui să parcăm autocăruțul. Ia uite, așa am spus. Cam aici ar trebui să parcăm autocăruțul. Ok. You level up. Acum trebuie să ne mergem altă misiune. Cam mult. Deci cam asta a fost episodașul de astăzi.
Da, sper că v-a plăcut și la revedere. N-am ce să vă spun altceva decât la revedere.